Bună, dragilor! Ne vedem cu sănătate și cu fericire astăzi la Pastila de Sănătate cu doamna dr. Georgiana Tache, medic primar în recuperare medicală, o rubrică oferită de Centro Kinetic și mulțumesc pe această cale pentru că avem nevoie de sfaturile dumneavoastră. Astăzi vom vorbi despre sindromul de tunel carpian. Este de obicei frecvent la cei care tastează mult, dar și la sportivi. Este frecvent și la cei care conduc mașina, la cei care țin telefonul într-o anumită poziție, cu mâna flectată, la cei care citesc, am zis, citesc foarte mult, stau, de exemplu, pe coate și țin cartea. Avem și suportul ăla pentru cărți. Da, e mai bine să folosim anumite device-uri care să ne ajute în activitățile noastre. Mă rog, condusul mașinii, doar să fim atenți, să ne reglăm înălțimea scaunului, iar la tastatul, într-adevăr, la calculator, este bine să avem fie un pad care să ne susțină, sau să ridicăm sau să coborâm suprafața, nivelul mesei, să ne fie la o înălțime convenabilă, să nu stăm nici cu mâinile prea sus, nici cu mâinile prea jos, nici să fie tastele prea în față, deci să avem o distanță convenabilă și să constatăm, de fapt să nu constatăm că apar furnicături, dureri, amorțeli la nivelul degetului mare și următoarelor 3 degete, pe fața palmară, așa, dureri inexplicabile, înțepăturile alea care apar și mai rău pe parcursul nopții, deci parcă ne-a durut peste zi că am scris foarte mult sau că am condus mașina și probabil că, nu știu, am condus cu o mână, că am vrut să fim noi șmecheri în trafic, timp îndelungat, ei bine, se resimte, se răzbună pe noi această ipostază și atunci apar aceste dureri, înțepături, junghiuri dureroase, care le resimțim, cum arătam, la nivelul palmei, dar care pot să și urce de-a lungul fix nervului median. Deci este un nerv din cei 3 nervi importanți ai mâinii, medianul, radialul și ulnarul. Dacă stăm în cot, ne doare ulnarul, așa, dacă stăm foarte mult în cot, dacă ne lovim, țineți minte, durerea curuntă, amorțește mâna cu totul. Acesta văd că se îmbolnăvește silențios, aș putea spune, adică nu neapărat silențios, din aproape în aproape, și la un moment dat îți spune, vezi că nu este în ordine, poate că ai mișcat prea mult degetele, poate că ai ținut o anumită poziție și mie nu-mi place pentru că eu trec printr-un tunel, zice nervul median, se numește tunelul carpian, de aici, de la baza mâinii, și este un tunel cam fix, adică pe podea are oasele carpiene, niște oase, și deasupra, tavanul, este creat de un ligament transversal. Și ligamentul ăla trebuie să stea țeapă, nu, ca să țină toate tendoanele flexorilor degetelor care trec prin acel tunel lângă nervul median. Deci el nu e singur. Trece și cu niște artere și trece și cu vene, deci el este însoțit de toate acestea printr-un tunel fix, iar tendoanele, cele care de fapt se îmbolnăvesc, poate nu nervul el însuși, ci tendoanele, lor li se inflamează teaca, tenosinovită. Ele se pot tot așa, precum la umăr, să aibă niște leziuni, niște mici fisuri, pentru că am ridicat greutăți. Deci numai că face mișcări repetitive și se îmbolnăvesc, se inflamează tendoanele, tecile, dar și tendonul el însuși se poate leza. Sau putem avea, întrebarea o știu, artroza pumnului sau supra-solicitarea articulației pumnului, da. Deci dacă putem constata un chist sinovial, țineți minte că apare aici o mică gâlmă care apare, dispare, exact. Chistul ăla poate să fie în teaca tendonului, dar poate să iasă din articulație dacă am făcut mișcări prea puternice și bruște, sau poate să fie lichid din articulație și teaca sinovială, nu neapărat să organizeze un chist, dar să iasă și să fie inflamată articulația. Dar dacă e să o luăm așa, deci nervul median poate fi afectat și de o fractură, cea clasică a pumnului, când cazi și faci fractură de epifiză distală radius și toate doamnele care cad și au osteoporoză pățesc, să zicem, și complicația asta, dar dacă e să fim foarte preciși, tunelul carpian este cu tendoanele și cu traseul lui prin acest tunel. Care sunt afecțiunile care ne pot îngrijora? Dar iată că poate să fie și alte afecțiuni. În afară de durere, în această afecțiune, altă manifestare este că nu mai ai forță. Te lasă anumite mișcări care ar putea să le faci și vezi că mușchiuleții de aici, de la palmă, se atrofiază, adică devin mai micuți, de la baza degetului mare. Nu e cazul. Să știți că seara mai mă
mă trezesc cu niște furnicături și a doua zi dimineață simt că nu pot să mișc brațul și dau vina pe faptul că dor pe o parte și mi amorțește mâna. Poate să fie foarte, foarte corect și inteligent descrisă simptomatologia. Românul tot pentru că găsește cât un motiv la orice. Și cine știe că toată lumea se regăsește, dar poate să fie acest nerv care a stat comprimat peste noapte sau am stat într-o poziție și evident că toate au fost acolo strânse și ischemiate, dar poate să fie corect, poate să fie de la coloana cervicală, neuropatia aceea cervicală, cervicobrachială, care ajunge la nivelul degetelor și peste noapte pot, datorită poziției proaste a coloanei, să ne doară în periferie. Deci cu ce poate să mai fie confundat sindromul de tunel carpian? Cu o hernie sau cu o spondiloză cervicală. Ca să vedem noi, când am vorbit prima dată despre spondiloză și despre herniile cervicale și nu numai... că să ajungem la mână. Da, să ajungem la mână cu ele. Dar poate să fie și asta. Cum putem preveni aceste Să vedem probleme. Contextul în care apar. Deci, în primul rând, apare durerea, că nu știm să prevenim absolut tot ce avem noi în viață, să dezvoltăm, nu prea știm, așa că dacă a apărut durerea, unde mergem? Iar la radiografie, la ecografie musculoscheletală, de obicei vine lumea direct dacă n-a fost un context traumatic. Deci dacă n-ai căzut, n-ai fost în gips, n-ai avut intervenție, nu știi că ai dat pumnul peste cap și ai făcut o luxație, mergi mai departe la ecografie musculoscheletală și dacă lucrurile nu rămân aici și nu prea știi ce este, poți să faci un remene, dar examenul cel mai precis este electromiografie. Adică, cum spun eu, vine electricianul. Nu, acesta este neurologul sau oricare alt specialist care știe, cu ajutorul unor electrozi de suprafață sau AC, să culeagă potențialele electrice prin nervi. Nervii sunt conductori de energie. Exact, electrice, de impulsuri electrice. Și atunci le culege, face o hartă și vede cam care e suferința și poate face o diferențiere între leziunea periferică a nervului median în sindromul acesta de tunel carpian sau o leziune care vine sau oricare altă neuropatie periferică. Vezi diabetul zaharat, vezi hipotiroidismul. Ele merg cu reținerea hipotiroid, cu reținerea lichidelor și atunci dacă e apă peste tot, evident, pe unde să treacă medianul, că e lichid rămas în țesuturi. Suntem mai umflați și premenstrual poate să apară când avem reținerea aceea de hidrosalină în organism, noi, doamnele, fetele. Așa, deci poate să fie, sau diabetul zaharat care merge cu afectare a metabolismului nervilor periferici, acea neuropatie periferică. În ce context am ajunge la operație și ce ar presupune o operație de tunel carpian? Corect, în momentul în care apare acea complicație în care durerea e foarte intensă și în care nu mai putem mișca mâna, nu putem să o folosim să ridicăm obiecte și durerea este persistentă și iradiază, cam așa ceva, așa, atunci trebuie să ajungem la operație și electromiografia, acel test, ne arată că nervul median e într-o suferință care nu evoluează. Nu se poate remedia, adică are o suferință cronică și un drum ascendent, din nefericire. Păcate. Dar există o mulțime de altele până atunci. Fizioterapia, kinetoterapia sunt benefice pentru că scad tocmai inflamațiile. Deci sunt absolut binecuvântate toate aceste echipamente care oferă, aparatele de fizioterapie, care oferă și echipamentele care oferă atâtea proceduri benefice care scad inflamația, scad edemul, recuperează kinetoterapia, mișcările mâinii, dar într-un final, dacă n-ai ce să faci, pentru că este chiar încarcerat acolo între structuri fibrotice, poate a fost o fractură, poate chiar la nivelul pumnului și atunci trebuie să intervii. Se intervine prin secționarea a acelui tavan, ligamentului transversal, care eliberează, să spunem, tunelul atât de rigid. După cât timp de activitate greșită a unui obicei pe care îl avem, ori tastatura, ori condusul greșit, cum a spus, ori ceva greșit în activitatea noastră sportivă, după cât timp simțim aceste efecte? După câteva luni, 3, 6, 9 luni de repetiție, uneori și 6 săptămâni. Tot ce de la 6 săptămâni se consideră că și repeți și nu faci ce trebuie, se consideră că va duce la ceva, la un defect. Și să nu uit, putem purta orteză de pumn. Deci este un dispozitiv care îți limitează puțin mobilitatea și permite elementelor inflamatorii sau cauzelor care pot fi gestionate să dea înapoi, să
să se remită tot ce este. Și să nu mai faci mișcare, înveți un alt pattern de mișcare sau ești atent la ceea ce faci. Deci atenție, soluții. Există soluții. Până la intervenție există soluții. Doamne ajută! Noi vă așteptăm la Centru Kinetic ca să găsim diagnosticul, să stabilim diagnosticul corect și să stabilim exact ce este de făcut. Mulțumim frumos pentru aceste sfaturi în sănătate. Noi ne vedem săptămâna viitoare, tot aici la Viața în Pași de Dans.